am cel mai frumos inel, să te pup pe degețel, să rămâi numai la mea, jena mea pe să mea. Am cel mai frumos inel, să te pup pe degețel, să rămâi numai la mea, jena mea pe să mea. Pentru nepoata, pentru Moș și Andreea, pentru Loredana, pentru Andreea, pentru toate fetele din Twitter, pentru 8 martie, Ziua Internațională a Femeii. Astăzi suntem în nouă pentru toți bărbații, pentru nepotul Crăciu, pentru nepotul Patrick, pentru Bogdan, pentru Dan, pentru Andra, pentru Nicolae Guță, pentru Andrei, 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 s-a dat 20 de milioane! Și acum umblăm la euro. Pentru nepotul Crăciu, 50 de euro. 100 de euro pentru Răzvan. Pentru Andrei, 300 de euro. Pentru Grisel, pentru Dan. Pentru Patrick și Bogdan. Pentru soția tuturor prietenilor și pentru cea mai scumpă soție. Pentru Loredana și o strofă specială pentru Loredana. Și pentru moșica lui Andreea! Hai! Bine, repede! Te iubesc, Andreea mea, și din toată inima, te iubesc cu adevărat, de tine mi-este so my friend! Era foarte special pentru toți prietenii lui și pentru toată lumea prezentă! Pentru Universitatea Craiova, 5 milioane! Te iubesc, Loredana, pentru tine ne-am dat viața. Te iubesc cu adevărat, de tine mi-este necat. Și cu la derivația lui Patrick pentru toată Universitatea Craiova! Te iubesc și nu glumesc, pentru tine eu trăiesc cu tine, cu viața, ea vreau să-ți-l dăruiesc și din toată inima, doar pe tine te iubesc. Și dacă melodia asta merge, încă o dată melodia asta specială pentru Loredana și pentru toate soțiile și pentru moșica Andreea. Încă o dată, fără număr de Dumnezeu să ne date. Și pentru nepoata lui, inclusiv pentru Crăciu.